Salutare lume, eu sunt Alex și astăzi o să jucăm Samp împreună cu Costin. Salut, ce faci, voi? Bine, mă, ce faci? Bine, hai să dai permis. Da, normal, dacă sunt începător. Haide. Astăzi o să dăm permisul cu Costin, o să-l urmăm. Bă, ai greșit drumul? Da, trebuie să întoarcem. Ce prost ești, bă. Dacă sunt începător. Trebuie să faci la dreapta. Stânga, băi. Măi, tu nu mă contrazice, practic. Aici trebuie să faci la dreapta. Stânga, cum vrei tu să zici. Ce prost ești. Bă, dar ce cum arăți, zici că ești de la începător. Dar ține și tu mai ușor, mă, nebunule. Ce prost e ăla. Oh na na na, put Și your eu hands asta, in the air, it's a love it tonight. Oh na na Eu na. asta. Și tu asculti? Pro FM. Trească radio Pro FM. Ia uite, wow. Dă-i, Gigele. Gigel Flore. Când avea poja. Oh, poate o să facem și noi niște subscriber de ăștia. Abonați. Mai ușor, mă, nebunule, că n-am permis. Dă tu lovești și te duci și tu mai puțin și mă ajungi, dracu. Eu ce trec pe lângă mine. Băi. Frânere, băi. Ce ai făcut? Trebuie să o luăm pe acolo? Da. Am uitat, dracu. Da, am dat permisul de când hău eu pe serverul ăsta. Morris Cash. Oh, Ce nu. Și ăsta dă permisul. Uite. L-ai ajuns pe Gioban. Adriano! Adrian numărul 1, ce nume, cocalar. Nume de manuelist. Ce ai vrut să faci acolo, drifting? Ce prost. L-ai mai prost ca tine, ai intrat în tine. Am vrut să mă întorc. Adrian numărul 1. Ia uite-l ce prost e. Bă, ce prost e. Bă, dacă aveam armă îl împușcam, dracu. Da, că nu împușcam. Mă duc după el acum să vezi. Unde trebuie să fac aici? Ia-o la stânga, bă. Așa, mă. A, tu trebuia să-i înainte? Nu, trebuia să iau pe acolo, dar nu. Ia-o, mă, pe acolo. Mamă, ce prost ești. Nu mă pui și, mă, lasă-mă că știu ce fac. A, o iei pe scurtătură? Da. Gata, ai luat aia? Da. O, luăm pe ăsta, iau cu motorul. Te dracu, stea. Vino pe jos, cârlă. Băi, ai văzut când apeși pe rotiță, cum se uită ăsta, camilogul după motor, se uită așa în jos, zici, se uită la pulă. Da, dă-l dracu. Motoreta asta e închiriată. Trebuie să bag o mania. Bă, dar... Ăla-i tată, manele, aia e forța, aia e puterea. Dar eu te iubesc de mor. Mă, când l-aud pe Salan că gâfie acolo, că se roagă atâta. Cunosc drumul ăsta. Să chinui Salam acolo. Ce fază frumoasă. Nu știi că acolo e, știi, la ăla acolo e ca la GTA San Andreas, nu mai știi? Știi prima misiune când o faci. Bă, ești prostă, nu te bagi. Dacă ești, mame. Hai de aici ai dăm blană. Gigele, hai Gigele. Unde ești, bă? Ia, am dispărut și. Am dat pe radio din greșeală și... Bă, mă bușești, ce dracu faci? Bă, motoreta asta nici... Ia te ce prost, m-am oprit pe tine, că de-am pe acolo trebuie să o luăm. Și eu la fel de aia m-am oprit. Bă, cred că pe aici o trebuie să o luăm. Aole. Peste noi, hai, bă! Cârlă, mă bag în fața ta? Prostule! Credeai că n-am viteză, nu? Hai că suntem aproape de destinație. Păi nu mai avem, mai am 5 de alea checkpoint. Le faci acum. Ai uitat să o iei, aceea este.
Mergem cu motoreta la curve. Bă, mergem, să te îmbraci și tu după aia. Da, mă. Bine. Tot înainte! Uite-l și pe ăsta. Aceea te-ai oprit, iată. Urcă-te. Stai să o deschid. Hai, urcă-te. Doresc să începi următorul tutorial, vehicul de tutorial. Zi, dă-i G! Dă-i G că-i deschis motoreta. Bun venit la zi. Hai, bă! Trebuie să mă duc la un fug roșu. Nu te duci, mă, că-ți dă scuterul. Ah. Aoleu, stai că nu mai știu harta. Pe unde am venit noi? Pe podul ăsta? Da. Pe ăsta plecăm. Filmezi acum? Da. Mă, să-mi iau și eu o mașină. Unde merge, să mă îmbrac? Da. Bă, pe unde am venit atunci? Pe aici, nu? Da. Mă lasă conduc și eu după. Azi, cau și tu o mașină de civil. Trebuie să caut una. Poate să găsim. Poate să furăm un Infernus, cum am furat și data trecută. Uite, bă, motoretă, oprește. Ia, urcă-te. Dă-i, oprește, mă. Apasă G. Apăs. Dă-i mai Enter. Ia, urcă-te. Dă Enter. Hai, dio! Al dracului. Cât Nu, n-ai voie să mergi pe motoreta aia. Nu ești membru Ferdan Fan. Hai, urcă-te. Urcă-te. Da, nu. Dă-i pe G. Bă, dacă mergeați, vecii, dădeam. Nu mergi să te urci pe aia. Bă, mergem într-un club să bem. Hai. Zi-o. Da, Hai, dă mă dușcă. Dar mai întâi să mă îmbrac și eu. Eu mă duceam spre drumul de club. Întoarce. Dreapta. Așa. Mergi și noi pe aici, căutăm. Bă, eu trebuie să mănânc, că mai am puțină viață și tu la fel. Și eu trebuie să mănânc. Hai, ce prost, am luat-o pe unde am venit. Ești prost. Da, mă, poate găsim pe aici. Dă-i gigele. Nu prea mai am benzină, mai am 69%, bă. Hai, mă, despre. Uite o haină, Uite o mașină, oprește mașini, bă. Nu, e la case astea, la oamenii ăștia astea. Dă. Hai că te duc la haină. La pizzerie. Stai să te duc la haina aceea. Uite acolo. Nu acolo, mai aceea la dreapta, la bingo. Dă-te jos. Bă, mai știi? Apeși Enter Da, mă, știu. și scrii Clothes. Am 80 de bănuți de. Da, pe așa ți-a. Hai, pe ce? Ia, ce de asta de șucar să-mi iau? Bă, îți iei doar una, sigur, bă, că ai puțin bani tu și cred că te chelești ăștia de bani. Stai să văd dacă e deschis o mașină. I-am luat-o pe aia mea. Intră capul. Urcă-te. Tu ești... Eu eram ăla. Credeam că e unul care mi-a cam așa. Hai, urcă-te. Ce picioare mi-a dat. Dă-i pe gât. Ce picioare mi-a dat în capul. Acum unde mergem, la băutură? Bă, mai am 40 bănuți. Bă, ia, încearcă-le. Nu s-a lui ăsta. Mamă, poate mergea să le luăm. Ia, urcă-te. Deci nu mergi să mă dau jos. Dă-i pe gât. Păi dau. Dă-i Enter atunci. Nu merge. Hai, urcă-te. Le are încuiate, mă. Uite una aici, asta merge. Ia lui unul la chirie. Bă, după aia să mergi să te închiriezi și tu unde mă închiriez și eu, când ne dă să ne dea pe amândoi. Păi da, eu mai am bani. Stai. Hai să-mi iau și un job, ceva, să fac și niște bani. Stai să mergem să mâncăm o pizza. Bă. Da. Opa. Stai. E încuiată motorul, hai, nu. Nu mergi să mă dau jos. Cât îți ia? Cât îmi ia? N-am bani. N-ai? Nu.
Am băgat în mini cât să mă satur, bă. Ai, bă, lasă-mă să merg și eu puțin cu motor. Nu te las. Hai mă, descuie. Lasă-mă și pe mine. Nu, bă, nu, hai. Hai mă, nu fi prost. Hai să te duc acolo să te închiriezi și tu unde sunt. Păi n-am bani. Hai să mergem să ne îmbătăm. Bă, eu vreau să merg să-mi iau un job, ceva. Îți iei după aia, hai, să ne îmbătăm. Să vezi cum ni se face ecranul când bem. A. Ia, Uite autobuze. ai 100 de bani? N-am, am 40. Îți luai și tu o motoretă. Vino încoa. Da, e 30. Mie e 100 și eu am... Eu nu mai am niciun ban acum. Ai și bă, eu nu stau mă, n-am bani, n-am... O să-mi caut o mașină. Stai mă! Lasă-mă să merg și puțin cu motorul. Drink whisky. Bă, eu mă îmbăt, bă! Aud cum face ecranul. Gata, m-am îmbătat. Bă, lasă-mă. Hai mă, urcă-te, lasă-mă să conduc și eu. Bă, hai mă, te duc acolo să te hai, să luăm N-am job. bani, n-auzi. Să luăm job. Bă, cum o faci, bă? Ia-l pe ăsta, ia, încearcă-l. Hai, stai aici. Bă, stai bă, că noi suntem în al doilea oraș, până te duc eu la chirii, la mine mai durează. Hai mă la job afară. Păi hai, vină încoa. Sunt urcat. Gata, nu mai sunt beat, m-am trezit. Bă, era un motor în spate. Nu puteai să vezi. Nu, ce prost e. Mai am 56 la combustibil, ești nebun. Unde te duc, baby? Job. Nu, un job, ceva. Bă, ia opri mașinile alea. Nu poți, mă, că să le și acasă. Și le fără și eu. N-ai voie, pentru că le încui și eu, doamne, ce bâlbâi sunt. Le încui și nu poți să le iei. Ce tu, dacă ai avea o mașină, ai lăsat-o deschisă să ia altul? Da, căcat. Păi vezi. Bă, dar mai filmez mult, să pună video pe ăla de... Care de mult. Filmez cât vrea pula mea, bă. Să-și pula. Da, nici nu mai știu unde. Bă, hai să opresc și eu video. Mai. Bine, acesta a fost videoclipul, nu uitați să vă abonați și să dați like-uri. Pentru mai multe videouri vreau să strângem 1000 de like-uri și să facem și alte. Bine, la revedere. Eu am fost Alex cu Costin.